Bine v-am găsit, prieteni! Vă voi prezenta fotografii ce surprind diferite entități venite oarecum dintr-o altă lume. Sunt fotografii inexplicabile ale existenței entităților venite sau rămase din lumea de dincolo. Nu uitați să dați like dacă v-a plăcut, să vă abonați dacă mai vreți videoclipuri de genul acesta și share mă va ajuta foarte mult. Fotografia a fost făcută în 1918 și publicată în 1975. Înfățișează o poză de grup al escadronului lui Goddard, care a luptat în primul război mondial. În spatele unui aviator apare chipul fantomatic al unui mecanic mort cu 2 zile în urmă, sfârtecat de o elice a avionului la care lucra. Acesta era Freddie Jackson, care ținea cu nerăbdare ziua pozei de grup, prezentându-se înfiorător. Această fotografie a fost realizată în cadrul unui studiu efectuat de către Ghost Research Society în 1991 la un cimitir din apropierea orașului american Chicago. Ghost Research Society a organizat o vânătoare de fantome unde a și prins-o pe aparatul de filmat pe femeia din fotografie. Îmbrăcată după moda anilor 60, aceasta stătea pe o bancă din piatră, în fața unui mormânt vechi al unei familii. Pe 19 noiembrie 1995, când primăria orașului Wim din Marea Britanie a luat foc, o mulțime de oameni au început să se strângă în jurul acesteia pentru a viziona mai bine spectacolul flăcărilor și luminilor. Un englez care locuia chiar în casa alăturată s-a gândit să facă niște poze evenimentului folosind un aparat cu lentile de 200 mm. După ce a developat fotografiile, acesta a observat, stupefiat, că într-una dintre acestea apare o fetiță transparentă care privea calm pe geam la lume, în vreme ce flăcările mistuiau în jurul ei. În 1959, Mabel Kinnery s-a dus la cimitir împreună cu soțul ei pentru a vizita mormântul mamei sale pentru ultima dată. Mabel nu știa când se va întoarce la cimitir, așa că a făcut o serie de fotografii la mormânt. Mabel, știind că mai are o posibilitate de a face o poză, s-a gândit să-i facă soțului său. Aceștia s-au mutat și femeia a decis să developeze fotografiile. În ultima poză, în mașină, în spatele soțului său, se poate observa foarte clar silueta a unei femei bătrâne cu ochelari. Nimeni alta decât mama moartă în urmă cu 10 de ani ai femeii. Această fotografie este probabil cea mai faimoasă fotografie paranormală din câte au fost făcute vreodată.
Lady Dorothy Townsend, o femeie care a murit în 1726. Fantoma fusese văzută de-a lungul timpului de zeci de martori. Aceasta a murit de tânără, la nici 30 de ani, fiind înmormântată de către soțul ei în 1726. Însă legendele spun că nu boala ar fi răpus-o și că, de fapt, nici nu ar fi murit atunci. Soțul ar fi aflat de infidelitatea soției și ar fi închis-o în beciurile castelului, de unde nu i-a mai dat drumul niciodată. Mulțumesc de vizionare, nu uita să dai un like, subscribe pentru mai multe videoclipuri și share, unde mă va ajuta mult. Eu am fost lumina orizontului, pe altă dată. What's happening? What's that? Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! It is a ghost wearing a cowboy hat. Oh my god! Oh my god! Put it down, ghost! Put it down! Put down the cowboy hat, ghost! Are you crazy? You're crazy! Why?